Ok, de salutare și bine am regăsit la un nou episod din o serie de tutoriale. Acesta este episodul 2 din seria noastră de tutoriale. Astăzi vă voi prezenta cum să vă puneți un skin pe Minecraft. Intrați și voi pe Google și cam mă enervează. Cred că o să vă las. Nu. Vă arăt. Și scrieți aici Minecraft skin. Da? Și tot aici o să vă scrie Minecraft skin search. Home. Nu. Și aici aveți skin-uri. Și ca să nu le aveți doar pe astea, vă arăt aici Home, Browse și Fuck You. Intrați pe Browse și vă alegeți ce skin vreți voi. De exemplu, uite ăsta, Hexcore. Intrați pe Minecraft. Nu depinde ce Minecraft aveți, depinde, pardon. Și scrieți aici numele skinului, cum trebuie să fie scris. Hexore. Dați play la Minecraft sau depinde ce versiune aveți. Cum dați voi și nu mă așteptați. Aștept. Facem arătele management. Dați pe single player să vedeți dacă aveți skin-ul, intrați pe server de single player și aveți skin-ul. Cam atât și pentru acest tutorial.